Парни, ну, крутой футбол, вы сегодня вытащили все-таки ничейку против Керамета, ну, было тяжело, но молодцы, бились до конца. Da, un joc interesant, răsturnări de scor. Am încercat să câștigăm meciul, am venit cu acest scop. Am scăpat 2 goluri la început nu am înțeles nimeni ce s-a întâmplat, dar am găsit puteri și am revenit înapoi în meci. Decât nimic, e bun și un punct în meciul de astăzi. Последние 3 минуты Керамет давил, хотел все-таки вытащить победу, за счет чего удалось вам выстоять? Da, aș spune că la urmă noi un pic am căzut fizic, eram un pic obosiți. Ei au încercat să stupe găurile care le lăsam, dar iarăși am arătat caracter și nu am lăsat mingea să intre în poartă. Керамет играет до последнего, последние 2 матча в чемпионате он вытащил буквально на флажке в предпоследней игре ничью, а в последней игре волевая победа, проигрывая по ходу матча 2-5. Вы смотрели их игру, анализировали перед непосредственным противостоянием против них? Nu, ne-am concentrat asupra jocului nostru. Da, băieții de la Teramedu sunt băieți buni, luptă până la urmă, într-adevăr, cum ați spus și voi, s-a văzut pe fiecare bucată de teren au luptat. Noi am făcut tot, puteam și câștiga, am avut vreo 4 sau 5 bări la început, în prima repriză. A fost vorba doar de noroc, felicitări băieților de Teramed. Se vede că este un campionat interesant și în partea Tiraspolului. Vă doresc să o țineți tot așa și voi mai departe. Спасибо, succes! Mulțumesc!